Servus! În această demonstrație ne propunem să vedem cum putem implementa un fel de workflow engine care să ofere look and feel-ul, să spunem, al pecii cheamă. Așadar, ce vrem să facem este în JavaScript să implementăm clase care permite definirea și execuția de workflow-uri. Și uitați, spre exemplu, am vrea să avem posibilitatea executării de workflow-uri. Pentru a lua workflow-urile, am creat un proiect Node.js în care am o singură dependență către file system, pentru că voi avea o singură componentă care lucrează cu sistemul de fișiere. Și pentru exemplificare, am scris câteva workflow-uri simple, de fapt 3. Și pentru a rerula, am făcut o metodă run care primește ca argument o listă de workflow-uri. Le vedeți aici. Și metoda iterează pe argumentele ei, care vor fi referințe la funcțiile care execută workflow-urile respective. Pardon. Și ce face este că afișează în consolă numele metodei pe care o rulează și marchează începutul ei, execută metoda, apoi afișează metoda că s-a terminat. Bun, haideți să exemplificăm și să povestesc puțin cum, ce conține implementarea. Din comoditate, pentru a nu o rescrie și pentru a nu ocupa foarte mult timp pe măsură ce o generăm, prefer să o explic. Acum, ce ne permite workflow acesta este să definim puncte consumator care preiau mesaje de la o anumită rută. Pentru rută am implementat doar file system, dar am mai implementat și posibilitatea de a genera mesaje în memorie. Adică putem fie să citim dintr-un fișier, fie să parcurgem obiecte create de către un supplier. Supplierul va genera obiectele care vor fi apoi propagate prin rută. Ideea e că pentru a propaga prin rută obiectele, pe lângă obiectele propriu-zise, vrem să atașăm și context. Și pentru asta, în implementarea workflow-ului nostru, am procedat în felul următor. Am creat o clasă Exchange, care clasă este responsabilă cu a trimite un payload de la un pas la altul al rutei, dar ne permite și definirea de headere custom. Și practic, un asemenea Exchange are un ID. Pentru a genera ID-uri am preferat să număr pur și simplu și am un membru static care e incrementat la fiecare nou exchange. Are un body care e obiectul propriu zis, dar poate avea și headere. Dacă facem, spre exemplu, un split și dintr-un mesaj care are în body o listă de obiecte, creăm mai multe exchange-uri care au fiecare în body câte un obiect din listă, atunci am preferat să pasăm header-ele pe care le-a avut exchange-ul inițial către aceste exchange-uri produse prin împărțire. Și deci avem și posibilitatea să creăm un exchange nu doar cu un payload, ci și cu header. Caz în care le vom prelua pe acelea, dar dacă nu, vom crea noi un obiect în care vom tot putea pune noi proprietăți care vor fi header-ele respective. Bun. Avem getere pentru câmpurile de acolo și set pentru body, pentru că permitem rescrierea body-ului în pașii regulilor. Acum, pentru a defini o rută, care e o listă de pași, am implementat o clasă care să modereze și să execute un pas. Un pas are în principiu o funcție care execută logica, funcție care ar putea să fie publică în clasa step și să fie ascunsă și redefinită, cu alte cuvinte, în descendenții clasei, dar pentru a nu da acces la această funcție din afara obiectului, am preferat să am un câmp privat și să pasez în constructor un callback, un handler care să implementeze logica. Un asemenea step va avea, deci, funcția care execută efectiv logica step-ului, dar în același timp va colecta și exchange-urile produse de step. Step-ul poate să producă unul la unul, primește un exchange, produce un exchange, poate să reducă numărul de exchange-uri, așteaptă să colecteze și face o agregare, spre exemplu, face o filtrare, sau poate să expandeze exchange-urile, dintr-unul să producă mai multe, cum este split-ul.
Acum, această clasă se presupune că e abstractă, motiv pentru care dacă se încearcă apelarea constructorului step, vom arunca o eroare. Altfel vom reține handler-ul și vom instanția array-ul de exchange-uri. Bun. Pe măsură ce se execută step-ul, vom colecta exchange-ul rezultat. Și putem colecta fie un exchange, caz în care îl vom adăuga în array, fie un exchange care este un array, caz în care vom face push destructurând lista, facem spread listei de exchange-uri din exchange-uri de tip array și le adăugăm în listă, în lista noastră de exchange-uri. Avem o metodă prin care întoarcem exchange-urile, un getter, avem una care rescrie exchange-urile, poate sunt situații în care nu vrem să le colectăm împreună cu altele, pur și simplu vrem să le rescriem după ce le-am colectat pe restul. Avem o metodă care ne extrage exchange-urile produse de step, practic creează o clonă acestora apărând operatorul spread și făcând un nou array cu lista de valori din câmpul exchanges și îl reinițializează cu un array vid întorcând această clonă, pentru că ruta este practic workflow, dar pe măsură ce primim mesaje vom genera la fiecare step mesaje de ieșire și am vrea să curățăm conținutul produs de step respectiv pentru a colecta noile rezultate la următorul mesaj. Și avem o metodă run care pe rând va primi exchange-urile care ajung în step-ul respectiv, va executa handler-ul și aici este important de remarcat faptul că handler-ul întoarce true dacă pasul s-a terminat, dacă procesarea pasului s-a terminat și false în caz contrar. Deci practic noi vom cicla atâta timp cât pasul nu întoarce true, așteptând terminarea lui și apoi vom colecta rezultatele. Execuția propriu-zisă a pașilor se va întâmpla după definirea ultimului step din rută unde trimite. Bun, haideți să vedem și noi cu exemplul rutei noastre și să prezentăm pașii cum sunt implementați și ce pot oferi ei. Pasul from este o metodă statică din clasa route. Noi, practic, dacă vă uitați în workflow-ul nostru, după ce definim exchange-ul și tot și implementarea step-urilor, în final exportăm clasa route. În ea există o metodă statică și această metodă statică este importată din modulul workflow prin destructurare. Practic, metoda statică este prezentă ca proprietate în clasa route și pe aceasta o preluăm în constanta from pe care o apelăm aici. Acum, from spuneam că se poate întâmpla să fie apelat cu un string sau cu un provider de obiecte. Un supplier. Haideți să vedem ce presupune și cum implementăm from cu un string. În clasa route, în momentul în care executăm from cu un string, okay, în realitate avem o metodă statică care creează un nou route. Aici, de fapt, nu este endpoint. În realitate, asta este sursă. Hai să redenumim că poate fi endpoint sau poate fi un provider, un supplier, deci o sursă. Bun. Așadar, clasa noastră ne oferă metodă statică, aceea care creează ruta cu argumentul. Bun. Dar ce se întâmplă efectiv la crearea rutei? La crearea rutei, care, apropo, și aici o să redenumesc simbolul în source, pentru că asta e de fapt. Putem primi o sursă de tip choice și uitați, noi am implementat și rutare în funcție de conținut, iar în momentul în care apelez un choice în rută, vreau să pot să colectez subrute cu ajutorul when-urilor. Deci când se întâmplă, se evaluează la true un predicat, o să vreau să execut ruta de aici. Așadar, ruta se poate crea începând cu from sau începând cu un choice. E vorba de subrutele din fiecare when, respectiv cea din otherwise. Așadar, o rută se poate crea pe baza unei surse care poate să fie un choice. Dacă este un choice, o să reținem acest choice și vom începe să colectăm pașii rutei. Dar dacă nu este un choice, atunci vom colecta un pas de tip from step cu acea sursă ca și prim pas al rutei. Deci, cu alte cuvinte, în situația în care
suntem în ramurile unui choice, nu avem nevoie de un pas de început pentru că acela este cel care leagă mai departe choice-ul, dar dacă suntem primul pas din rută, vom adăuga un from step. Haideți să vedem ce se întâmplă în from step, pentru că acesta este de fapt cazul apelului de aici. From step primește la rândul lui o sursă, care poate să fie un string, caz în care este un endpoint, sau poate să fie un supplier. Dacă tipul, și asta este handlerului, observați că nu preiau și nu procesez exchange-ul pasat aici, pentru că nu există un exchange înainte de apelarea pasului from și ca atare n-are sens să-mi pun problema să testez ce vine de acolo, că nu folosesc. Eu generez cu pasul from exchange-ul care inițiază ruta. Dacă suntem configurați cu o sursă de tip string, practic extragem ce vine până la două puncte ca fiind schema, iar ce este după două puncte este calea resursei pe care vrem să o generăm sau, mă rog, din care vrem să consumăm. Dacă schema e de tip file și implementez doar schemă de tip file, observați că pentru alte scheme pasul se blochează, nu va trece de pasul ăsta, pentru că nu va întoarce true niciodată dacă nu e apelat cu o schemă de tip file. Dacă este o schemă de tip file, ce facem este că apelăm două funcții din modulul file system, folosim read file sync pentru a citi sincron conținutul în from și write file sync pentru a scrie rezultatul sincron în to. Așadar, dacă vrem să consumăm dintr-un fișier, vom citi din calea respectivă, vom crea un string peste bufferul citit și vom crea un exchange care în body să aibă acel string. Practic, pasul from cu un endpoint către un fișier va întoarce un exchange care conține în body conținutul fișierului ca string. Ce facem însă este că setăm un header pe exchange ca să știm din ce fișier am citit. Și corectăm acest exchange ca fiind rezultatul produs de pas, întorcând true pentru că pasul se încheie aici. În cazul în care nu suntem apelați cu un string, ci cu un producător, cu un supplier care generează obiecte, vom apela acest supplier, ne va întoarce ce ne va întoarce și rezultatul întors de supplier va fi body-ul exchange-ului creat de noi. Așadar, suportăm cu from fie citirea dintr-un fișier, fie generarea de obiecte cu o funcție. Bun. Asta e primul pas care ne produce obiectul. Am putea să implementăm un client, un listener HTTP, caz în care am folosit Express-ul și am înregistrat rute pentru ruta pe care ne-o dă acolo, ca atunci când este invocată să declanșeze apelul unui callback care mai departe va continua execuția rutei, dar pentru simplitate am preferat să ilustrez doar cu un adapter de tip file. Ok. Cum producem rutarea în funcție de conținut? Rutarea în funcție de conținut are o particularitate, că împarte ruta în subrute. Dacă ceilalți pași pur și simplu se colectează în pașii rutei, choice-ul colectează when-uri care au predicat și au și subrută. Așadar, când generăm un choice și există metode în clasa route pentru fiecare din pașii pe care îi putem colecta, ca de exemplu există în clasa route un choice, când adăugăm un choice, creăm un choice step, îi dăm ca părinte ruta. E important să legăm choice-ul de ruta în care a fost atașat, pentru că atunci când vom încheia choice-ul, vrem să ne întoarcem la ruta unde a fost pus choice-ul și în ea să continuăm să adăugăm pași. Așadar, când apelăm un choice, creăm un choice step, referindu-l ca părinte, dându-i ca părinte ruta, și evident atașăm în lista de pași ai rutei, adăugăm acest choice step, pentru că după cum vedeți, în constructorul rutei, noi și în rută avem o listă de pași. Și, practic, choice step adaugă, apelul de choice adaugă choice step-ul în pașii rutei și continuă și întoarce, de data asta nu mai întoarce this, ci întoarce choice step-ul. Pentru că atunci când vom apela when-uri, nu vrem să colectăm alți pași în rută, ci vrem să colectăm în choice ramurile lui. Bun, choice step. Choice step-ul se creează având ca părinte o rută și reține acest lucru. Și atunci când se execută, după cum vedeți, reține aici ruta, când se execută choice step-ul, practic își parcurge toate when-urile. When-urile vor avea în interiorul obiectului choice step, reținem o listă de when-uri
în ordinea în care au fost ele definite, when-ul ne având două câmpuri, predicatul și subruta pe care se execute în cazul în care predicatul se evaluează la true. Așadar, treaba choice-ului când se execute este să parcurgă when-urile, să evalueze predicatul fiecărui when și dacă acesta întoarce true, să execute ruta cu exchange-ul care a venit la intrare. Așadar, executând ruta, va continua să evalueze, să execute handlerele pașilor din subruta respectivă a when-ului care, al cărui predicat a fost evaluat la true. Ce va întoarce rularea unei rute? O listă de exchange-uri care mai departe trebuie propagate către următorul pas. Și odată ce a găsit un when al cărui predicat e true, execuția choice-ului se încheie, deci întoarce true. Dacă nu a întors true pe niciun predicat și avem otherwise, otherwise nu mai are predicat, dar are o subrută. Tot ce facem este că executăm acea subrută cu exchange-ul de intrare și colectăm rezultatele produse de subruta din dreptul otherwise-ului. Și în final, evident, pasul se încheie, execuția pasului se încheie. Dacă nu s-a evaluat niciunul din when-uri la true și nici otherwise-ul, pasul se încheie, dar va continua cu o listă de exchange-uri empty, pentru că nu s-au colectat exchange-uri pe nicio ramură. Și în următorul pas, probabil că se va bloca, dar nu am mai făcut, n-am blocat, așteptând ca choice-ul să producă măcar un exchange. Bun, așa arată deci exchange-ul, choice-ul. Choice-ul așa arată și colectează when-urile în felul ăsta. Când apelăm un when, îl apelăm prima dată pe choice-ul de aici. Metoda when din choice primește un predicat și treaba este să creeze o nouă rută, dându-i ca părinte choice-ul, este subruta din dreptul when-ului cu care continuă when-ul, adaugă în lista de when-uri a choice-ului un nou when cu predicatul și cu ruta respectivă și întoarce această rută, în așa fel încât următoarele apeluri pe care le fac să colecteze pași în acea rută. Bun, ce e important de remarcat, aici există un otherwise, pentru că la limită poți să apelezi otherwise-ul și direct pe choice. Și ce face otherwise este că va crea o nouă rută pentru a colecta logica din spatele otherwise-ului și pe aceea o va întoarce. Dar ce este foarte important este de remarcat că ar trebui ca și în rută, în clasa route, să punem chestii ca să putem să continuăm, să revenim dintr-un choice. De remarcat că metoda done, ca să încheiem cu clasa choice step, metoda done dintr-un choice, când o apelăm și trebuie să o apelăm neapărat ca să ne întoarcem la ruta principală, scopul ei ăsta este să preia părintele choice-ului, ruta în care a fost adăugat choice-ul, să întoarcă acel părinte ca următorii pași să fie definiți pe acea rută. Deci întoarcem ruta din choice. Bun, spuneam că pentru a putea continua, spre exemplu, dintr-o subrută a unui when, ca să ne putem întoarce la a defini alt when în choice, trebuie, aici suntem în metodele rutei. Aici se tot întoarce this, care este o rută. E subrută creată pe o ramură de when, să zicem, dar în final este totuși o rută. Deci ar trebui ca să avem when și otherwise și în rută. Ba mai mult, ar trebui să avem done în rută, pentru că uitați, când apelez .process, mi se va întoarce ruta din dreptul otherwise-ului în cazul ăsta și nu voi avea cum să mă întorc la a ieși din choice dacă acel obiect de tip route nu are și done. Deci trebuie să avem when, otherwise și done și în clasa route. Așadar, în clasa route, observați că avem when, care în realitate este apelat la al doilea when. Primul when este apelat din obiectul choice, întors de această funcție. Următorul este în continuarea unei rute și este executat din clasa route. Așadar, ce face when-ul? Primește un predicat. Ținând cont că aici este o subrută care are referință la părintele ei, care este choice-ul, în momentul în care apelez when pe acea subrută, se va duce la choice-ul din care face parte și va apela metoda when pentru a colecta nou when acolo. Care metodă va crea o nouă subrută, va reține when-ul și va întoarce acea subrută. Când ajung să apelez într-un final din subruta asta otherwise, se va defini otherwise-ul din interiorul choice-ului părinte, care va crea o subrută și va colecta pașii pentru otherwise,
iar când vom apela Dan din această rută, abia atunci ne întoarcem prin intermediul choice-ului părinte la a executa metoda Dan și a întoarce din choice-ul părinte ruta principală în care acesta a fost definit. De remarcat că metoda Dan se poate apela și aiurea fără un choice înainte, caz în care va întoarce ruta în care suntem, nu va avea niciun efect, va fi un nou operation autentic, dar nu va bloca workflow. Da? Pentru că apelez Dan fără a defini un choice înainte și nu-i problemă că tot ruta curentă se va întoarce. Bun, am lămurit-o și cu ce se întâmplă în interiorul acestor elemente. Haideți să vedem ce se întâmplă cu următorii pași. Content filter-ul este capacitatea de a elimina anumite elemente din body-ul exchange-ului. Și am implementat un singur tip de filtrare și anume eliminarea cu un predicat, de fapt păstrarea cu un predicat a elementelor dintr-o listă. În cazul în care body-ul este un array, furnizăm un predicat și doar elementele care respectă acel predicat vor rămâne. De remarcat că dacă celelalte procesatoare, ceilalți pași primeau un exchange, acestea primesc elementele din array-ul din body, pentru că se aplică pe body, nu pe tot exchange. Așadar, cum arată în ruta noastră apelul de filter? În momentul în care execut filter, content filter, pardon, când execut content filter, voi defini un content filter step cu acest predicat, îl voi adăuga la lista de pași a regulii, iar content filter step-ul, când se execută, dacă exchange-ul în body are un array, pur și simplu va rescrie body-ul păstrând doar acele elemente care respectă filtrul cu acest predicat. Iar în final va colecta acest exchange întorcând true. În cazul în care nu este un array, va lăsa exchange-ul așa cum este și nu va mai aplica nicio filtrare pentru că facem testul și aplicăm doar dacă este array. Acesta este content filter-ul, dar există și un filter care pur și simplu elimină exchange-urile care nu îndeplinesc condiția din filtrare, pe care nu l-am utilizat, nu l-am exemplificat. Dar ca idee, filter step-ul, deosebirea între ele este că filter step-ul filtrează exchange-uri, pe când content filter step-ul filtrează conținutul body-ului unui exchange. Așadar, filter step-ul se creează cu un predicat, și pe măsură ce vin exchange-uri, dacă exchange-ul respectă predicatul, va fi colectat. Și ca atare va fi trimis mai departe. Dacă nu, nu va fi trimis nimic și în pasul următor nu va ajunge nimic mai departe. Ca atare există o metodă și în... cred că aici ar fi important totuși să punem true doar dacă respectă, iar altfel să întoarcem false, pentru că dacă filtrul nostru întoarce și în situația în care nu respectă predicatul ceva empty, va activa ruta mai departe cu ceva empty și nu asta vrem să facem. Deci, practic, blocăm, dacă nu trece niciun mesaj de filtru, se va bloca ruta acolo. Ok, și vedeți că există în clasa route, există și o metodă care știe să facă nu doar content filter, ci și filter. Și anume să filtreze exchange-urile și nu doar conținutul acestora. Bun. Am mai implementat un pas care e ca o cutie neagră, process, care primește acces la exchange și face ce vrea el cu acel exchange. Process step-ul, în cazul ăsta, numără câte elemente sunt în body-ul nostru. Body-ul este un array. Dar n-am explicat un pic și îmi cer scuze, n-am explicat cum a ajuns să fie un array body. Hai să vedem ce face pasul unmarshal. Vrem să deserializăm. Unmarshal deserializează. Suportăm deserializare din CSV și din JSON. În cazul în care facem unmarshal și după cum vedeți, noi am citit conținutul fișierului ca string și ne-am uitat la cale dacă a fost citit dintr-un CSV și vom deserializa apelând unmarshal de tip CSV, altfel vom deserializa dacă este un JSON de tip JSON, dar altfel vom apela process ca să setăm un exchange, un array empty. Ce face unmarshal? Unmarshal, evident, creează un unmarshal step dându-i tipul de format al mesajului și opțional record type-ul. Nu-i nevoie întotdeauna de tipul înregistrărilor,
Dar pentru CSV este necesar, așa încât îl pasăm și pe ăsta. La JSON nu va fi furnizat și va fi undefined acolo, dar la CSV este furnizat. Cum funcționează UnMarshall? UnMarshall-ul este un procesator foarte simplu, mă refer la UnMarshall Step, care rolul lui este să înlocuiască body-ul cu deserializarea din string la formatul respectiv. Am făcut o metodă statică deserialize care primește trei chestii. Stringul din care se deserializeze, tipul formatului și tipul înregistrărilor. Așadar, ne uităm și suportăm cele două. Dacă e CSV, ce vrem este ca din conținutul fișierului să facem split după backslash n, eventual backslash n, backslash r, cu expresii regulate, pentru că putem avea separatori de Windows sau de Linux. Și pentru fiecare linie, obținând un array prin split, pentru fiecare linie vom crea, apelând constructorul tipului de dată al înregistrărilor, cu argumentul linia respectivă pentru a crea înregistrare. Așadar, deserializarea unui CSV înseamnă că din fiecare linie apelăm constructorul cu linia să obținem câte o înregistrare și pe acelea le vom întoarce în final în body, pentru că observați că se setează body-ul exchange-ului care este și colectat. Pasul încheiindu-se aici. Dacă e JSON, apelăm JSON parse de tot conținutul fișierului și evident că dacă este un array, vom obține în body un array deserializat. Iar altfel întoarcem un obiect empty. Pentru a face... A exemplifica, avem un fișier CSV care conține lista orașelor. Primul câmp este un ID, apoi numele orașului, apoi numele județului și în final numărul de locuitori. Și am creat niște clase de model în Models, o clasă City, care e parsată dintr-o linie din CSV și reținem numele județului și numărul de locuitori. Ce facem este că împărțim linia după separatorul virgulă. Și dacă avem 4 înregistrări în fiecare linie, cum de altfel ar trebui să fie conform cu câmpul CSV-ului, ID-ul, numele, județul și numărul de locuitori, atunci, în cazul ăsta, pardon, să revenim la Models, în cazul ăsta vom inițializa câmpurile. Mă rog, din al doilea luăm numele, apoi județul și parsăm ca întreg numărul de locuitori. Avem ghetere care să ne întoarcă numele județului și numărul de locuitori. Avem o metodă care să ne afișeze în consolă toString supraîncărcată, în care afișăm că e un city cu cele 3 proprietăți reținute. Avem o metodă toCSV pe care o vom folosi când vom scrie în CSV această înregistrare care formatează cele 3 câmpuri separate prin virgulă. Și mai avem o metodă toJSON pentru a putea folosi JSON Stringify în contextul în care noi avem doar câmpuri private. JSON Stringify se uită la ce proprietăți publice are obiectul, nu la ce getter are obiectul. Noi nu avem nicio proprietate publică, toate astea sunt private. Așa încât, fără această metodă toJSON, nu ne va serializa nimic. Dar pentru a indica JSON Stringify-ului ce proprietăți avem și a le prelua din getter, am întors un obiect cu aceste proprietăți, apelând getterii corespunzători pentru a lua valoarea lor. Și avem getter pentru nume, district, județ și număr de locuitori. În mod similar, avem model pentru județ, dar județul nu va fi citit din fișier. Va fi creat pe baza numelui județului când întâlnim un oraș din acel județ. Așadar, avem nume și număr de locuitori, reținem numele și inițializăm numărul de locuitori cu 0. Avem o metodă care ne colectează un oraș, și anume dacă numele județului coincide cu județul orașului, atunci îi adunăm numărul de locuitori din orașul respectiv. Avem un getter să ne întoarcă numele, un getter pentru numărul de locuitori, o metodă toString să ne afișeze în consolă proprietățile, o metodă toCSV dacă vrem să scriem ca CSV și o metodă toJSON în mod similar. Iar acest modul exportă clasa City și District. Bun, așadar UnMarshall-ul pur și simplu citește fie ca CSV, fie ca JSON. Noi vrem să, în momentul de față, am parsat, avem un singur exchange care în body are un array, și ne propunem ca să facem split acelui exchange și să împărțim în mai multe exchange-uri câte unul pentru fiecare element din body, din array-ul din body. Dar înainte trebuie să știm câte au fost, pentru că în final o să vrem să le regrupăm, să le agregăm pe județe. Deci setăm un header, fie el count, ca fiind lungimea body-ului care este un array. Facem asta înainte de a face split, pentru că după split
ne așteptăm să fiecare exchange să aibă referință la headerele comune și să știe countul cât au fost ele inițial. Ce face procesatorul split? Metoda split pe care o găsim în clasa route. Bun. Creează un split step și le adaugă la lista de pași. Iar split step, uitați ce face. În cazul în care body-ul este un array, practic parcurge elementele din body și din fiecare item creează un nou exchange cu itemul respectiv, pasându-i header-ele pe care le-a avut exchange-ul inițial. Deci, practic, facem split elementelor din body, obținând câte un exchange pentru fiecare element din body, dar header-ele vor fi comune, în așa fel încât să nu să preluăm contextul inițial. Am putea să clonăm header-ele, dar prefer să le păstrez pe aceleași, că dacă vreau să reduc count-ul, spre exemplu, dintr-un pas, aș vrea să nu fie afectat, adică să pot să fac asta cu oricare din exchange-urile produse prin split. Și colectăm acele elemente. În cazul în care nu este un array in body, vom crea un array de exchange-uri cu un singur exchange, cel care a intrat în rută. Și întoarcem true că s-a terminat procesarea. Bun, haideți să vedem cum facem agregare. Agregatorul este o componentă care grupează exchange-urile care intră în rută după un criteriu, cu ajutorul unei funcții de combinare, până când se validează o condiție de completare. Aceste elemente sunt prezente aici, dar haideți să le vedem pe rând. Funcția aggregate este prezentă în clasa route, care ne permite să definim un agregator. Și așadar, funcția aceasta are nevoie de cele trei elemente. Criteriul de grupare, funcția de combinare și condiția de completare. Și creează un aggregate step și îl pune în lista de step ai rutei. Un aggregate step, când se execută, face următorul lucru. Pentru fiecare exchange care intră, apelează criteriul de grupare și obține o cheie. În spate, el reține un map pentru a grupa rezultatele și numără și câte exchange-uri a procesat. Bun. Ce se întâmplă este că, după ce am obținut cheia, ce trebuie să fac este să apelez funcția de combinare cu rezultatul obținut până acum pentru cheia aceasta și noul exchange. Așadar, iau din map după cheie ce am avut până acum pentru acea cheie, împreună cu noul exchange, apelez funcția de combinare pentru că agregatorul nu știe cum să combine elementele, dar are referință la o asemenea funcție, și rezultatul îl pun în dreptul cheii în map. Număr încă un exchange procesat și evaluez dacă este completă agregarea. Practic, ce fac este că pasez funcției de evaluare toate exchange-urile produse până acum, care sunt valorile map-ului, și numărul de mesaje procesate. Și dacă funcția complete îmi spune că e tot ok, atunci colectez valorile map-ului, adică ce am agregat pentru fiecare cheie în parte, golesc map-ul, îl reinițializez și resetez numărul de mesaje procesate pentru că agregatorul trebuie lăsat curat pentru următoarele exchange-uri care vor veni să fie procesate. Și în cazul ăsta întoarcem true că am terminat agregarea, dar altfel întoarcem false și nu permitem continuarea rutei până nu s-a terminat agregatorul, până ce complete un întors true. În cazul nostru, cum arată agregarea? Noi vrem să grupăm după județ. Asta înseamnă că pentru fiecare exchange care în body are un city, vom întoarce numele județului din body, adică districtul din city. Bun. Funcția de combinare, ați văzut că practic trebuie să combine rezultatul obținut până acum pentru acea cheie, în cazul nostru pentru numele unui județ, cu noul exchange care în body are un city. Ne interesează să creăm un obiect district și la el să tot adăugăm orașele. Așadar, ne uităm și noi. Dacă old exchange nu e null și nu e undefined și nici null, cu alte cuvinte, dacă avem ceva pentru acel nume de județ, o să ne asigurăm că în body se va afla județul creat pentru acel nume. Și deci dacă avem ceva deja pentru numele județului, recuperăm din body districtul. Dar dacă nu, creăm un nou district folosind numele județului din orașul care se află în body exchange-ului. Bun, acum adăugăm la district city-ul, care e în new exchange în body. Ne asigurăm că new exchange în body totdeauna lăsăm districtul și, de fapt, noi am vrea ca ce lăsăm în mapă să aibă ca și model în body un district. Și uitați care-i treaba. Dacă avem old exchange, cu alte cuvinte, dacă am mai dat de județul ăsta,
am pus în body-ul lui un județ și nu avem ce să mai schimbăm. Dar chiar și așa, întoarcem acel old exchange. Practic, ce am făcut este că am găsit încă un oraș din județul ăla, l-am totalizat și continuăm cu exchange-ul care conține districtul în body. Dar dacă nu, e prima oară când întâlnim numele acela de județ, vom întoarce new exchange în body-ul căruia am pus district. Și deci asta e logica prin care, pe măsură ce vin noi valori pentru district, pentru numele județului, creăm un obiect district cu acel nume, adăugăm noul oraș la el și reținem modelul creat la care vom continua să agregăm. Până când facem asta? Aceasta e condiția de completare. Primește exchange-ul de produse până acum și câte mesaje am procesat. În esență, pe noi ne interesează, pentru că ne-am setat pe headere câte orașe au fost și toate headerele vor avea referință la același obiect și count-ul va fi același. Practic, nu contează câte headere sunt, luăm și noi pe primul, că tot acolo punctează și ne uităm câte orașe am avut. Și dacă numărul de orașe procesate e ăsta, întoarcem true. Altfel întoarcem false, că înseamnă că n-am agregat câte orașe au fost procesate inițial, venite inițial. Dar mai facem ceva. Noi să vrem să le mai grupăm o dată pe toate și să producem un array cu toate județele și pe ăla să se realizăm. Așadar, mai setăm pentru exchange-urile noastre lungimea pe care le au exchange-urile produse în acest moment de agregator. Agregatorul a terminat de vizitat toate orașele. Exchange-urile pe care le-a produs sunt județele care vor fi întoarse în final și câte sunt ele, atâtea trebuie să agregăm când le vom combina pe toate. Avem un pas de resequence. Resequence-ul este un procesator care reordonează exchange-urile venite în rută pe baza unui comparator. Bun, ce face resequence? Resequence-ul din flow, avem pe aici un din route, pardon. În esență, are un comparator și o funcție care spune dinamic, în funcție de contextul prin care se execută, câte mesaje să aștepte. Resequence-ul le reordonează, dar câte sortează? Păi câte zice size-ul? Deci creăm un pas de tip resequence step și îl punem în pașii rutei, care atunci când se execută, va colecta exchange-ul și va executa funcția size cu câte exchange-uri, cu contextul de fapt, cu toate exchange-urile pe care le-a procesat până acum, ca să-i spună câte să aștepte. Și dacă numărul de exchange-uri este egal cu cât zice size-ul că trebuie să aștepte, atunci apelează pe aceste exchange-uri comparatorul de sortare. Comparatorul de sortare nu se aplică pe body, ci sortează primind câte două exchange-uri pe rând. Și deci sorterul pe această listă de exchange-uri va întoarce rezultatul sortat pe care îl suprascriem în exchanges. De asta am spus că avem nevoie și de setter, că am colectat de colectat, dar aici nu vrem să colectăm, ci vrem să le rescriem. Și întoarcem true că am terminat de procesat. Altfel întoarcem false că n-am ajuns să procesăm cât zice size-ul. În cazul nostru concret, dacă vă uitați, noi practic când comparăm, sortăm două exchange-uri, vom compara body-urile lor conțin un district și vom sorta numele comparându-le lexicografic. Deci le sortăm crescător lexicografic. Iar numărul de exchange-uri, funcția care produce numărul de exchange-uri, se uită în primul exchange din lista lor, la header, la count, pentru că tuturor, fiecăruia de aici, pusesem count-ul câte mesaje cu district avem. Avem un procesator de logare. Procesatorul de logare, pe care îl găsiți în rută, adăugat prin intermediul funcției log, primește un logger care practic ce face este că extrage din exchange ce vrem să scriem în consol. Și noi practic vrem să scriem toString-ul body-ului, avem un district pe rând aici și îi facem toString. Și procesatorul de logare adaugă un log step, care log step nu face altceva decât să apeleze logger-ul, să-i extragă din exchange ce vrem să afișăm și pe ăla să logheze. Și va colecta mai departe mesajul întreg. Practic e un visitor, nu-i face nimic mesajului, dar doar afișează ceva din el și întoarce true. Bun, mai avem un agregator pe care nu-l mai povestesc cum e implementat agregatorul, dar hai să vedem care e logica de aici a lui. Vrem să grupăm toate exchange-urile care ajung în rută, motiv pentru care criteriul de grupare întoarce aceeași valoare pentru fiecare exchange. Practic vrem să le colectăm într-o listă. Și la fel, dacă mai avem, nu e primul element pe care îl adăugăm în listă, înseamnă că în body-ul
old exchange-ului este chiar o listă, dacă nu creăm o listă, adăugăm în listă elementul curent care e un district și ne asigurăm că în body-ul noului exchange punem lista. Pentru că de întors o să întoarcem old exchange în cazul în care e următorul mesaj de adăugat la listă, dacă nu o să întoarcem new exchange care are în body lista pe care am pus. Și câte elemente așteptăm? Păi câte a întors count-ul setat de noi când le-am agregat după județe, adică câte județe, câte exchange-uri cu județe avem. O să vedem imediat și ce e cu sortul ăsta, că e sortarea conținutului din interior, dar până atunci, lucru care e făcut altfel cu e-sequence acum, să vedem cum îl serializăm. Serializarea se face cu Marshall. Dacă ne uităm în rută, există funcția Marshall, care practic ce face este că primește tipul de dată la care se serializăm, eventual opțional separatorul de linii, care by default poate fi setat ca backslash n, și adaugă un Marshall step. Marshall step-ul, în esență, când va avea de serializat un exchange, va apela funcția serialize pe body-ul primit, la tipul acesta cu acest separator de linie, și string-ul întors îl va pune în body-ul exchange-ului respectiv, pe care îl va colecta mai departe, dându-l în rută. Serializer ce face este că se uită la ce format vrem să serializăm. Dacă vrem să serializăm un CSV, data va conține un array, că altfel n-am vrea să punem într-un CSV decât un array de item. Fiecare array îl vom înlocui cu reprezentarea CSV a lui. Funcția aceasta toCSV, toCSV, a zis că întoarce un string, formatând fiecare element după casă. Le concatenăm cu separatorul de linie. Și asta obține, e stringul care să fie scris mai departe unde vrem noi. Dacă vrem să serializăm ca JSON, apelăm JSON stringify, îi dăm obiectul, îi dăm o funcție de transformare, în cazul nostru niciuna, și îi dăm să indenteze cu două caractere, ca să nu le vedem pe toate pe o singură linie, să pună linii cu indentare. Altfel nu știm alte formate și întoarcem un șir vid. Dar de întors tot întoarcem true și îl va da și pe ăsta mai departe. Iar în final vom avea un to, care to poate trimite fie către un fișier, fie către un endpoint, fie către stream out, către consola de output, fie am putea să trimitem către o funcție care să proceseze acel element. Cum avem și from, o să putem avea și to către o funcție. Acum, cum arată to în rută? Funcția to din rută, în esență, colectează un pas de tip to și declanșează execuția rutei apelând metoda fără argument. Colectarea unui pas în rută se face în felul următor. Dacă targetul este un string, adică vrem să trimitem către un endpoint de tip file, nu știu ce, obținem și noi schema, ce vine înainte de două puncte, și calea, ce vine după două puncte. Dacă schema e file, apelăm write file sync să scriem în calea aceea stringul care se găsește în body acum și întoarcem true. Dacă schema este string, ne uităm dacă calea este out, deci vrem să scriem în consolă și atunci facem log efectiv body-ului din rută. În cazul în care este stream, dar nu e out, nu vom procesa pasul și vom bloca acolo. Și în cazul în care este altă schemă decât cele suportate, întoarcem false și nu procesăm mai departe. S-ar putea să nu fie un string, s-ar putea să fie o funcție. În cazul acesta apelăm această funcție cu body-ul exchange-ului. Nu cu tot exchange-ul, ci doar cu body-ul. Și întoarcem true. Bun. Cum arată efectiv execuția rutei? Adică ce face o metodă run? Pentru că am zis că atunci când apelăm to, declanșăm execuția, adăugăm pasul de to și făcând run. Metoda run se poate executa fie fără exchange-uri, caz în care este run-ul rutei care începe cu from, care nu are exchange-uri, sau se poate executa cu exchange-urile care vin din rută într-un choice, caz în care suntem într-o subrută de aici și facem run-ul acestei ramuri, să zicem. Așadar, poate sau nu să primească exchange-ul din rută. Îl punem, dacă nu este, o să fie undefined, și parcurgem pașii rutei. În esență, noi vrem să colectăm noile exchange-uri produse de pas, trimițând cât timp mai avem exchange-uri produse de pasul anterior către pasul curent. Deci pentru fiecare pas de aici, îi trimitem ce exchange-uri avem produse până acum și colectăm ce produce pasul. Executăm run-ul step-ului, și scoatem din exchange-uri, consumăm pe rând primul element ca să-l dăm pasului să-l proceseze, cât timp run-ul întoarce false, așteptăm și nu facem nimic, practic executăm run pe rând cu exchange-urile au venit de la pasul anterior
Și tot așa. Bun, se termină pasul ăsta, întoarce true. Apelăm Take Exchanges ca să extragem ce a produs pasul. Acestea vor fi Current Exchanges și facem push la New Exchanges acestei liste de Current Exchanges. Scopul este ca, dacă avem mai multe exchange-uri, iar ruta le procesează pe rând, să tot colectăm în New Exchanges ce produce ruta pe rând. Deci, practic, ciclăm cât timp mai avem exchange-uri de trimis către pasul curent, venite de la pasul anterior. Cât timp nu s-a terminat de executat pasul, așteptăm să se termine pe măsură ce prezentăm exchange-uri. Când se termină, colectăm ce a produs și continuăm să ne întrebăm dacă mai avem exchange-uri de trimis către pasul curent de la pasul anterior. În final, reținem că pasul ăsta a produs aceste exchange-uri care vor trebui trimise la următorul pas din rută. În final, toată ruta întoarce exchange-urile întoarse de ultimul pas, care mai departe vor fi procesate doar în cazul în care suntem într-o subrută de choice. Deci în cazul în care avem aici o subrută, ce produce subruta la ieșire se va duce mai departe în următorii pași din rută. La tu final nu mai are cine să mai consume. Bun, asta este o rută care primește fișiere, citește un CSV și agregă județele, mă rog, agregă orașele după județ și scrie un district CSV. Mai avem o rută care primește numere 1, 2, 3, 4 și pe cele pare le înlocuiește cu A, pe cele impare le înlocuiește cu B, deci asta o să scrie BA, BA, BABA și le afișează în consolă. Și mai avem o rută care produce aleator numere între 1 și 10. Are minimum 1, maximum 10 și produce un array de 10 elemente. Și face un mat floor dintr-un random înmulțit cu ecartamentul lor, adunându-i începând de la minim. Deci va genera numere între valorile acestea și anume 10 bucăți. Numerele acestea, pe urmă, sunt procesate, ținând minte câte au fost, facem un split și le reordonăm. Și reordonarea o facem pur și simplu sortând numerele crescător. Și le afișăm în consol. Și acestea sunt cele trei exemple pe care vrem să le rulăm. Haideți să le vedem și rulate. Pentru asta hai să ne pornim și noi un terminal și în terminalul respectiv, dacă vă uitați în package.json, avem un singur script, aliasul este main, care rulează node-ul cu main. Așadar, dacă rulăm npm run și go-ul main, ne va executa funcția respectivă și observați că ne-a executat choice, exemplu de choice, care exemplu de choice, dați așa să-l vedem și noi mai bine, practic a înlocuit numerele impare cu B și pe pare cu A și a scris BABA. Ăsta a generat numere aleatoare și le-a sortat, după care celălalt a afișat lista sortată a județelor pe care le-a și scris în fișier. Dacă ne ducem și ștergem district CSV pe care își propune să-l creeze de fiecare dată și executăm din nou tot main-ul, mă rog, puteam să nu îl punem pe tot, vedeți că a creat acest district CSV cu rezultatul sortat al lor. Am putea să ne salvăm și ca JSON. Hai să ștergem acest JSON. Ok? Și să spunem în main că vrem să ne salveze ca JSON. Păi nimic mai simplu. Ne ducem și noi în ruta noastră, acolo unde facem Marshall și spunem că vrem să se realizeze nu ca CSV, ci ca JSON. Și evident am vrea să schimbăm și extensia ca să fie corespunzător. Executăm din nou toate exemplele și observăm că ne-a creat un district JSON care conține serializarea județelor cu numărul de locuitori în format JSON. Și eventual putem să lăsăm așa, nici nu mai contează cu ce. Vedeți că pot să preiau dintr-un CSV sau dintr-un JSON și să produc celălalt. Rămăsese să zic și despre povestea cu pașii, cu sorterul, procesatorul sort. Aici facem resequence, da? Deci reordonăm exchange-ul. Am putea să reordonăm conținutul. Dacă reordonăm conținutul, am vrea un procesator sort care de data asta să filtreze conținutul elementelor în condițiile în care în body am un array. Deci procesatorul, comparatorul se va aplica pe body, nu pe exchange-uri. Bun, ce face sortul efectiv? Dacă ne uităm în rută, există procesatorul sort care adaugă un sort step. Sort step are un comparator și când vine un exchange, se uită dacă exchange-ul respectiv are body-ul de tip array. Și dacă da, apelează sort cu acest comparator ca să reordoneze elementele din acest array în body. Altfel nu va face nimic și în final va colecta exchange-ul. Dacă execut așa, nu mai reordonez exchange-urile, când voi face logarea lor
mă aștept să nu le mai văd sortate, dar rezultatul final mă aștept să fie sortat. Și hai să producem de data asta un CSV și să-i spun că vreau să fie un CSV și să șterg CSV-ul pe care l-aveam aici produs, respectiv să rulez din nou toată povestea cu un terminal. Ce observ este că acum, când rulez exemplul acesta, nu mai vin sortate județele, pentru că, și anume, n-am mai făcut resequence, am afișat pe rând ce județe am produs în agregare, dar evident că dacă mă uit în rezultatul produs, ele sunt în continuare sortate, pentru că sortul s-a făcut la nivel de body și nu la nivel de workflow, de exchange-uri. Bun, haideți să lăsăm exemplu cum era inițial, pentru că aceste surse le vom găsi pe GitHub și să lăsăm să le vedem și sortate. Și în principiu cam asta ar fi din toată povestea. Deci ce și-a propus exemplu este să implementeze într-o manieră cât mai simplificată un workflow, care, să-i spunem un workflow engine, care să ne permită în maniera în care definim workflow-urile în CAML să avem un punct consumator, să avem rutare în funcție de conținut, să avem filtrarea conținutului, să avem un procesator generic care poate face diverse, să avem splitere, să avem agregator, să avem resequencer, să avem un procesator de logare, un sort de conținut, un serializator și o rută, un producător către un fișier. Dar la fel de bine am putea să avem și către consolă și de ce nu am putea să ne scriem și aici o metodă. Ceea ce, mă rog, în CAML nu e neapărat în formatul acesta. Cam asta e tot. Mulțumesc!